Salutare toată lumea, eu sunt GamerX și azi ne jucăm iarăși de Turing Test. Am vrut să fac iarăși live cu jocul și nu doar să filmez, dar nu știu ce are, nu merge, asta e, zice că nu pot să fac the service is temporarily unavailable, dar asta e, hai să mai facem încă 2 capitole din acest joc. Bine, să vedem cât de mult durează, dacă durează mai mult, nu o să mai facem chiar 2 capitole, dar totuși. Hai să se încarce jocul. Am ajuns la capitolul 3 în ultimul episod și n-am mai făcut nimic. Deci o să, cred că o să facem. Da, fix aici începe capitolul 3. Deci, hai! Oh, uitați, cred că sunt capitolul 3, 4, 5, 6, 7. O să fie ori 7 These people should not have been sent here. It's not safe. Manned space travel is not safe. Since mankind first entered space, the debate has raged over the value of manned space travel. There is a large contingent of the ISA that believes all tasks that need to be performed on Europa could be performed by machines. It is obviously less risky to send machines rather than humans into space. Cred că m-am pe ce să fac. Pun asta pe aici. Deci pun asta aici. Deasupra. Și acum vin încoace. Iau aia. Și aia va deschide ușa asta. Până pe aici am terminat. Ok. Hai să facem ce trebuie să facem. We sent drones to Earth's moon. Scientists can remotely operate drones. If we did it there, why not here too? Teleoperation became possible on the Moon when the communication latency was reduced to 1.4 seconds. The distance between the Earth and Earth's Moon is approximately 1.3 light seconds. This enables near real-time control of drones by scientists. The story is different with Europa, as the distance between Earth and Jupiter oscillates between approximately 32 and 53 light minutes. It takes a very long time for Earth to communicate with Europa. Due to that distance, teleoperation will never be possible on Europa. Okay, but why not control drones from the satellite? Why not indeed? My systems can be teleoperated from Europa's satellite. That is when the communication lines are open. However, the advantages of human field workers apparently outweigh the risks. Eu ziceam că e șmecher, nu ce vorbeau ei, că pot să mișc astea și să ia din altă parte. So, why can't you solve these tests, Tom? I am not permitted to think laterally. Parts of my systems are permitted to use evolutionary algorithms. This simulates what is called creativity. However, evolutionary algorithms can converge on inefficient and ethically suboptimal solutions. Since this is the case, I am only permitted to take actions in response to a set of constraints. What do you mean by morally suboptimal? Solutions to problems that transgress ethical boundaries. Despre astea. Stai, ce? Ce trebuie să fac? Păi stai. Nu fac asta.
și cubul ăla cu mine. Doar că nu știu. Stai, știu. Cum să nu știu? Fac așa. Vin aici. Îl pun jos. A, nu, a căzut jos. Ok. Aia. Vin acolo. Iau cubul. Îl pun aici. Iau aia. După vin în face. Aia. Și por sus. Acum pun asta aici. Por sus. Iau asta de aici. Venim pe aici și cubul îl pun pe aici. Și acum totul e rezolvat. Fac așa și gata. Ajung aici. Iau astea. Le pun aici și gata. Aia a fost un pic cam grea, dar după ce mi-am dat seama n-a fost așa de grea. Haide mai repede. Așa. Why does a lack of creativity stop you solving these tests? Well, I contend that problem solving is creativity. These human interaction tests are exercising your creative mind. I don't see how problem solving is creative. Think back to the beginning of these tests, to the first puzzle you solved. It required you to throw a box through a window. Do you remember? Yeah, I think so. I simply had never thought to throw a box through a window. That is creativity, thinking outside of the box. Ok, am prins cum funcționează asta. Can a computer ever be creative? They can. But a computer's method of creativity is to try everything until something works. Think of nature. People consider nature creative. The process of evolution by natural selection. It perhaps started with one organism. From there, it essentially tried to create every organism it could. Those organisms that did not survive perished. So, nature's creative force is to try every conceivable idea. Those ideas that work survive. Okay, so why aren't you permitted to emulate that process? Because the solutions that a biological process creates are not always good solutions. As we see, nature is morally ambivalent. It will happily create morally suboptimal ideas to fulfill its creative mandate. We see this in parasitic worms, viruses, and pathogens. Dacă iau asta. Dar acum... stai. Nu pot să pun direct pe aia? Nu. Păi și de ce trebuie să fac? Că nu m-am prins. Ok, păi stați puțin să văd cu Teo și după, da, după mă întorc. Ok, am venit tot aici, n-am mai făcut nimic altceva. Cubul trebuie să atingă aia, nu neapărat, eu de-aia nu credeam, eu credeam că nu pot să atingă chestia asta cu care ține cubul în aia. Păi așa mai spun. Și acum mă duc acolo. Acum totul e bine. Pentru că îl iau. Nu pot să-l iau. Stai. Ce fac? Mă duc aici. Iau aia. Aici. Iau cubul. Gata. De ce trebuie să de tot încarce? Ok. If you weren't restricted, do you think you could be creative? As creative as a human?
Certainly. You believe yourself to be a creative? But in mathematical terms, creativity is merely constrained chaos. What do you mean? I have discerned that creativity is divergent thinking, creating an organic solution to a problem. In the human mind, divergent thoughts are created and then curated by the frontal lobe. I can create divergent thoughts and moderate them, so I am creative. Organic solutions? Organic, in that it is developed through a biological process, whether that is the process of evolution or a computed process. Cred că trebuie să iau una de aici. Ca să mă ajute. Ah, da, stai. Nu pot să iau pentru că... Și ce trebuie să fac? Ok, o să trec pe aici. Dar nu stai să... Așa. Bun, stai. Stai să se cum fac? Nu! Nu înțeleg ce trebuie să fac. Stai, pot să sar acolo? Nu, nu e destul. Stai să mai încerc o dată. Nu, n-am destul. Nu, nu pot să sar. Asta e, cred că m-am prins. Din asta aici. Și mă urc pe ea, că pe asta o duce destul. Nu. Trebuie să mă pun cum trebuie. Așa, și mă duce aici. Da. Și acum trebuie să țin asta ca să pot face așa. Oh. Stai, ce? Cum? Oh. De asta se întinde asta până aici. Nu trebuie să iau asta și să o pun acolo. Ok, și acum am ajuns la testul. Și îmi șterge toate bilele de energie care mi-au mai rămas acolo. Okay, so you could solve these tests, but in a terrible fashion. Can you think of a solution to this one? Chop off your arm and leave it on the button. That way the door will stay open. Yeah, that's not a great solution. You threw the box through the window. Perhaps we could throw you through the window. Actually, Tom, I think I'm okay for help. Right you are. M-am prins. Stai să mai încerc o dată. Pot să-l las acolo și dacă... Da, ok. Ok, m-am prins. Oh! Trebuie să sari și să-i dai drumul. A mers? A mers. Ok, și acum tot ce trebuie să fac este să stau aici. Nu se poate! Stai, dar
asta ce face? Pe bune, nu m-am gândit la asta. Deci trebuie dat timpul să se încarce. Can I have an update on the crew? I have not managed to track them down. It will have been 6 years since I've seen them. Or anyone, actually. They have locked all the doors. I would not expect a warm reception. Well, at least they're expecting us. Trebuie salvat. Oh, stai. Nu. Este aia acolo, dar... Oh, stai. Asta nu mai contează, deci. Oh. Dar apoi... Asta, aia nici nu-mi trebuie. Stai aici. Sau nu. Oh! Poate. Așa, așa. Nu, așa. Stai. Hai să stai, dacă fac asta. Nu, mă gândeam că poate activează cu un cod aici sau ceva. Ah! Hai deodată. Așa, nu. Haide, lasă-mă să iau. Așa. Acum gata. Încă trebuie să se încarce. Nu știu dacă totuși, cred că o să facem doar un capitol în episodul ăsta. Cred. Pentru că e cam... Nu știu, e cam lung capitolul ăsta. Și mai sunt So doar what was the need to două send us here? nivele. When the ISA discovered life on Europa, they deemed a ground crew necessary. The advantage of human field workers is that they can adapt to new knowledge more effectively. I, apparently, was not cutting the mustard. It is the Chinese room problem. A computer may be able to interact with new knowledge, but it does not know the value of that knowledge. Stai, mie la ce-mi trebuie asta, că nu-mi trebuie la nimic. Bine, poate mai încolo, că poate o să am vreun cub sau ceva. Stai, aia ce face? O, deschide ușa asta. Dar trebuie ceva ca să pun acolo. Deci, dacă să pun acolo ceva. Și să văd ce e aici. Oh, e un cub, dar... Știu ce fac. Pun aici. Urc sus.
aici. Oh. Păi stai, cum? Deci stai, eu dacă fac asta. Nu. Eu dacă fac asta. Ce se întâmplă? Oh, se ridică platforma, da. M-am prins. Iau aia, acolo. I've started to collate information from my local instance. It seems the crew intentionally cut communication with the satellite. Why? It appears we had a disagreement. Urcă sus automat. Și deci, ce trebuie să fac? Oh! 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 Uh-oh. M-am prins ce fac și nu e foarte șmecher. Pot să sar pe ea dacă e? Cât de sus pot să sar? Cam atât de sus pot să sar. În asta se ridică. Oh, m-am prins. Stai, vreau să văd cât de sus se înalță aia. Cam atât de sus. Ok. După, cât de sus se înalță aia. Cam atât de sus. Ok. M-am prins. Iau aia. Pun aici. Iau aia. Pun aici. Iau asta. Pun aici. Și gata. This confirms my fears. The crew have made intentional breaches of my security. The crew have attempted to compromise my systems. What does this mean? They don't want to be found. They are hiding. From who? Us. De ce se ascund? Nu înțeleg. Technical Operations Machine. Tom? Technical Operations Machine. Deci, ăia au făcut securitatea nioasă intenționat. Tommy Swatch. Păi da, normal. Are camere peste tot. Și asta cred că a fost și capitolul. Da, deci, aici o să lăsăm acest episod. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Facem pe aici. Acum jucăm, ne prostim pe campaign. Uh-oh.